Salutare lume! Numele meu este Andreuțu Gaming Bro, iar astăzi ne jucăm Tank Trouble, un joc mai special pentru mine și da, acesta este primul video în care vorbesc și vreau să fac un video special în care să vă anunț că de acum încolo voi vorbi la majoritatea videourilor mele, care am ce să spun, și voi face niște parteneriate, colaborări cu niște prieteni care au și ei canal de YouTube. Dar momentan hai să ne jucăm jocul ăsta. Am încercat să dau sonorul mai încet, dar nu poți, ori îl dai pe mut, ori la maxim. Și să fiu sincer, sunetul e foarte nașpa în acest joc. E foarte tare. N-am ce să-i fac. Doar dacă joc așa. În orice caz, stați puțin să dau sunetul mai încet. Așa. În principal, nu am vrut să vorbesc pentru că nu știu ce să vorbesc și m-am gândit că nu știu să fac colaborări și atunci o să fie mult mai interesant pentru că am cu cine, dar așa, sincer, nu prea știu. De aceea vă rog, v-aș ruga să lăsați în comentarii subiecte despre care vreți să vorbiți, vreți să vorbesc cu voi. Și un like, un subscribe, pentru că și sugestii de alte jocuri. Nu știu. Momentan videourile o să aibă maxim 10 minute pentru că folosesc Bandicam. Dacă vă uitați stânga, în mijloc, sus, scrie Bandicam, www.bandicam.com. Un program destul de bun pentru începători. Și da. E interesant ce joc. E nașpa pentru joc. Cu un computer. Și deja nu știu ce să mai zic. Hai să vorbim de fotbal, pentru că meciul cu România-Franța a fost pierdut 2-1 pentru Franța. Să avem încă un meci foarte interesant duminica asta, dacă nu știu, la ora 10 cu, nici mai țin minte, cred că Albania, pentru că meciul cu Elveția, nu mă prea pricep la fotbal, dacă spun că uitați-mă, vă rog, mă ajudați. A fost 1-1, foarte dezamăgit pentru România, a jucat foarte prost în a doua repriză, că pur și simplu s-au chinuit 20 de minute să joace și după ce-au dat gol, nu mai știu exact în ce minut, nu s-au mai străduit absolut deloc să joace și mai ales în a doua repriză parcă erau morți, încă nu știu, drept. Dacă doriți, nu știu dacă mi-ai spus, dacă doriți puteți să jucați joc gratuit, joc de browser frumos, eu joc pe Y8, aveți linkul în descriere, o să-l pun în descriere. Și văd că am scris ceva cu galben, build your own base, pardon, click here, poate o să încerc și eu să fac așa ceva și o să joc mape făcute, dacă pot să creez mape chiar, tancuri, culori, momentan spun că dacă jucăm jocuri de browser e bine și jocuri de browser pentru că sincer nici nu știu ce jocuri aș putea să mă joc adică ceva șmecher. Și dacă calculatorul meu o suporta, pentru că nu calculator, mă enervează mă toți, pușcă Leica, foarte bun, dar foarte, nici foarte nașpa, mai dat, citez, și astăzi sunt fericit să mă cumpărat și eu niște căști foarte șmechere cu microfon, de aceea să aude, cred că bine, am încercat să le testez pe Skype, să-mi scrieți, vă rog, în comentarii dacă sunetul e bun sau dacă trebuie să vorbesc mai tare. Da.
și cam doare deja capul de la atâta că am vrut să fac o remiză acolo, dar conduce, nu cu mult, doar cu un punct, mapele mici, cele mai tari. Încălzire cu glanțe, vine înapoi, pentru că știu deja ce o să facem. Wow! Egal. Momentan. Conduci cu un punct. Da. Sunt curios cât de tare o să se audă sunetul pe filmare. Nu știu, sincer. Și nu pot să aflu. Am făcut o filmare care a fost întreruptă. Am pus din greșeală pauză. Pentru că am butonul de a începe și de a opri. Început și pe oprit la filmare pe plus, pe minus, pardon, și plus pe plus este pauza. Și am încercat ceva cameră și era ciudat. De ce sunt doar rase? Există și machine gun-uri, chestii, șmecherii. Dar ne adaptăm cu ce avem? Ce a fost aia? Nu știu. Din nou am rămas pe subiect. Ce? What the fuck? Nivel de 200, ce a fost aia? Îmi place că aici sunt doar lasere, îmi place foarte mult minigunul. Și că știu să foarte multe căvături azi. Și la prietenul meu. Da. Am filmat deja 7 minute și cred că mâine o să fie următorul episod în care voi juca Agame. Cred cu un prieten, dacă nu pleacă cumva la țară și dacă putem filma împreună. Vreau să mă joc cu un Agario. Aici nu Agario, un Agario. Nu m-am mai jucat de mult. Și Slither.io, sincer să fiu, deja nu mai place. A fost foarte interesant la început, când s-a lansat, dar deja a devenit parcă plictisitor același lucru, doar skin-uri noi. Nașpa. Bineînțeles că să scrâșnește din dinți atunci când mă mori. Aici. Las mouse-ul aici să vedeți când o să-l omor, dacă o să-l omor. Și... Oh, nu, raza vieții, raza soarelui. Ce-a fost aia? Nu înțeleg. Cred că încă vine după mine și nu am niciun glonț. Sunt practic mort. O să încerc să mă ascund aici, cu toate că vine după mine. Poate se generează gloanțe. A stârnit, vedeți? Și nu știu, mi se pare cunoscut numele, Laika. Dar că e un nume. Și da, se încheie. Cred că majoritatea au încheiat mediile. Lăsați în comentarii un mesaj cu ce medie ați încheiat. Și da, cred că atât pentru acest video. Eu o să mă mai joc puțin pe el. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Vă mulțumesc dacă m-ați urmărit până aici. Un like, un subscribe ajută foarte mult și un coment care să răspundeți la întrebările pe care vi le-am adresat. Și nu uitați, lăsați sugestii. Like a piece of shit.